Bună! Sunt Olga Tempe și astăzi vom vorbi cum să îți trăiești viața ta și nu pe a celorlalți. Cum ne pierdem pe noi înșine? În loc să aflăm cine suntem cu adevărat, parcă ne îndepărtăm pe zi ce trece mai mult de esența noastră divină. Dacă ne uităm la copii, vom vedea că aceștia se iubesc și se acceptă așa cum sunt. Nu au o problemă cu asta. Trăiesc în prezent și se bucură de fiecare clipă. Sunt momente în viața noastră când nu mai știm cine suntem. Nu ne mai cunoaștem. Copiem comportamente, ne schimbăm personalitatea, vorbim diferit, ne îmbrăcăm precum ceilalți. Când considerăm că suntem pe drumul cel bun, ceva din interiorul nostru ne spune că de fapt suntem pe un traseu greșit. Și aici apare întrebarea: vreau să mă schimb cu adevărat? Da, vreau să mă schimb, dar nu în acest mod. Cât de mult nu ai încercat să fii altcineva, nu vei reuși. De când apare această dorință de a ne schimba, de a fi altcineva? Păi ne întoarcem în perioada copilăriei. E acea etapă a vieții în care se pune baza tuturor convingerilor noastre. Copilul absorbe ca un burete tot ceea ce aude și vede până când devine cât de cât stăpân pe gândurile sale. Intenția bună a părinților, bunicilor, cât și a celor pe care îl cunosc, îl direcționează inconștient să fie altcineva. Cred că fiecare a auzit următoarea sugestie. Vezi cum face colegul, colega ta? Tu de ce nu poți să faci cum fac și ei? Chiar vrei să fii ultimul? Vreau și eu să fiu mândră de tine. Și aici apare drama. Celălalt îți sugerează să faci ceea ce nu a reușit el într-un anumit timp. Compensează nemulțumirile sale cu tine. Dacă eu nu am reușit să fac acest lucru, tu ar trebui să-l faci mai bine decât mine. Aceste gânduri sunt rareori exprimate verbal sau conștientizate de către persoana respectivă. Adulții au așteptări de la copii să facă ceea ce au reușit ei sau nu au reușit și subtil pun această povară pe umerii copilului. Vreau să mă faci mândră de tine. Precum știm, fiecare suntem unici și suntem înzestrați cu anumite talente, dar nu putem fi buni chiar la toate. Înainte de a-i cere copilului să facă ceva, adultul trebuie să țină cont dacă celui mic îi place sau nu acea activitate, dacă se simte bine făcând acel lucru sau îl detestă. Dacă celui mic nu îi va plăcea acea activitate, se va simți frustrat, se va victimiza și va considera că nu este suficient de bun ca să-l facă pe adult mândru de el. Oare de ce copilul nu ar trebui să fie mândru de el însuși, fără să încerce o viață întreagă să îi facă mândri pe alții de reușitele sale? De ce ar trebui să devină altcineva ca să fie acceptat de către ceilalți? Comparația distruge personalitatea fiecărui om. Cum facem anumite schimbări fără să ne pierdem în esență? Mai întâi începi să te descoperi. Cred că până în prezent ți-ai făcut o anumită părere despre tine sau cel puțin ți-au spus-o ceilalți. Începe să te accepti așa cum ești, chiar dacă tu consideri că nu ai anumite calități sau nu ți-ai atins potențialul. Pentru o claritate,
Notează tot ceea ce îți place la tine. Enumără acele mici defecte care te stopează din evoluția ta și creează o listă cu calități și aptitudini pe care vrei să le dobândești. Dacă vrei să faci o schimbare și nu știi cum, îți sugerez să te documentezi. În prezent avem acces la foarte multe informații. Te poți inspira din cărți, de pe internet sau de la oamenii care au dobândit ceea ce îți dorești tu. După ce ai cules toată informația de care ai nevoie, selectează-o doar pe cea care ți se potrivește și pune-o în aplicare. În loc să devii altcineva, mai bine îți concentrezi atenția pe tine însuți, vezi la ce ești bun și dezvoltă-te în această direcție. Trăiește viața ta și nu pe a celorlalți.